Salutare, oameni buni! Bine v-am regăsit! Nu ne-am văzut de mult, este adevărat. Asta nu înseamnă că între timp nu s-au întâmplat foarte multe la proiectul nostru Iveco. Marco, Iveco-ul nostru, este în plin proces de restaurare, dar pentru a vă arăta progresul și pentru că așa e normal să o luăm într-o ordine cronologică, o să începem chiar cu începutul. Nu avem foarte multe filmări, nu am filmat chiar foarte în detaliu pentru că Claudiu muncește singur la acest proiect și e greu să filmezi și să și muncești în același timp. Dar ce avem filmat o să facem public și o să vedeți și voi. Suntem foarte entuziasmați să vi-l prezentăm pe Marco și progresul lui. Așadar, iată primul episod. Bună dimineața! Ne-am apucat de nou proiect Iveco. Este a doua zi, în prima zi nu am filmat. Am crezut că decât fac puțin curat, dar am apucat de demontat. Îngoli piesele care le aveam în interior. Arată așa destul de rău. Vom vedea dacă vom repara caroseria sau vom căuta să cumpărăm alta nouă. Momentan demontăm. Planul este să scoatem caroseria de pe șasiu, să curățăm șasiul, să facem toată partea mecanică și de-abia apoi să ne întoarcem la caroserie și să vedem ce putem să facem. Deci la treabă. La momentul acesta, proiectul are prea multe necunoscute și pare înfricoșător dacă te gândești la dimensiunea lui. Un proiect prea mare pentru un singur om. Dar e singura modalitate. Trebuie să scoatem caroseria de pe șasiu pentru a putea să-l restaurăm așa cum trebuie, nu avem altă opțiune. Iată planul în mare. Ne va lua destul timp să restaurăm șasiul, timp în care o să căutăm altă caroserie în speranța că norocul ne va zâmbi și vom găsi una într-o stare bună. Hello again! Astăzi este ziua cea mare în care scoatem caroseria Iveco-ului de pe șasiu și asta după ce Claudiu a muncit cam o săptămână să desfacă toate șuruburile, să deconecteze tot ce era deconectat și Iveco-ul arată așa. Să sperăm că e o operațiune reușită azi. Claudiu vrea să scoată capota înainte să dăm caroseria jos, să fie mai ușoară. Asta e macaraua cu care se va ridica.
Andreea a potrivit macaraua în așa fel încât să poată să lege și cel de-al treilea lanț de macara. Aici încearcă să decide cum e mai bine să ancoreze caroseria. Până la urmă să folosească una din trapele mașinii, care e spartă oricum. Ești stresat, așa e? Se vede. Dacă o duci în spate, la fel. Problema este să găsim corect punctul de ancorare, în așa fel încât să nu distrugă partea aceasta de sus atunci când se vor tensiona cablurile, pentru că e de fibră de sticlă și foarte ușor să fie spartă. Dacă împingi macaraua un pic mai în față, nu mai trebuie. Dar acum ar trebui un punct de agățare al ăsta. Astea au niște ceva să le... Claudiu, dar ăștia aici stau bine în colțul ăla? Acolo. Nu știu, că asta întrebai și... Nu mi se pare. Stă. Ăstea, când o să fie ridicate? Da, pentru că asta le trage în sus. Deci atunci îl înfășori pe ăsta de 2-3 ori aici. Înfășoară și de... This is it. N-am ăsta, stai. Ai un tăietor. Unde este? În birou? Au mai rămas două cabluri care nu sunt dezlegate și deocamdată e tot în regulă. E ridicată și o să punem alături.
Mai. Opa! Faci cu mine tot, spune? Poți să respiri acum că e tot în regulă. Bravo, good job! Mulțumim băieții pentru ajutor! Hei, bună dimineața! Așa arată șasiul nostru. Am demontat ieri motorul și transmisia. Și acum urmează să demontăm tot ce a mai rămas de pe șasiu pentru a putea să-l curățăm cum trebuie și să-l protejăm pentru viitor. Mult de muncă, am filmat ieri când am dat jos motorul, nu am avut posibilitatea. Haideți să vedem ce reușim să facem și astăzi. Încep prin a demonta toate cablajele și furtunele care au rămas în interiorul șasiului și apoi încet toate șuruburile trebuie desfăcute de la suspensie, de la traverse, tot. Și sunt foarte ruginite. Gata, a venit timpul să ne apucăm de desfăcut șuruburi. Să vedem cum cei 30 de ani de rugină, spun cuvântul, câte vor reuși să le desfacem, câte se vor rupe. Astea par să meargă ușor, dar sunt de la scut. Cu siguranță au mai fost desfăcute recent, dar avem altele care sigur o să fie mult mai dificil de desfăcut. Am suspendat cadrul pe niște paleți și acum urmează să desfac arcurile, să dau puntea spate jos, după care o să ne mutăm pe partea din față. Probabil că în altă zi nu o să mai am timp astăzi. Desfăceam arcurile, s-a dezechilibrat și era să mă și lovesc. Acum trebuie să văd cum îl pun la loc. Aproape a căzut de pe suportul pe care îl făcusem eu.
Astăzi mă apuc să demontez toată suspensia. Trebuie să fac în așa fel încât șasiul să rămână gol. Mai am suspensia față și grupul față. Am dat jos anvelopele. Cred că o jantă cu o roată are undeva la 100 de kg. Zic. Sunt foarte grele. Probabil o să le schimb cu unele mai mici și mai ușoare. Da. Toate șuruburile sunt foarte ruginite, dar să ne punem pe treabă. Am desfăcut o parte. Așa arată. Mai am aici decât să desfac la bara de torsiune. Și după aia suporții care sunt pe șasiu. Mai am partea cealaltă.